Salut, fiți atenți, în acest video voi arăta cum să ghicești o carte. Avem un pachet de cărți, la amestec, ok? Alegem o carte oarecare, eu nu sunt la ea, o ar la cameră, așa, o pun deasupra, o amestecăm de câteva ori, ok? Și căutăm cartea. Asta era cartea. Haideți să vă explic cum am făcut acest truc. După ce prezentăm la niște copii, prietenii voștri, luăm un pachet și l-amestecăm de câteva ori, nu contează, l-amestecăm, ok? Și ținem cartea de dedesubt. O ținem minte. Când prezentăm, el va alege această carte. Pun și eu. După ce o pui deasupra 5 de treflă, acesta va veni deasupra când tai cărțile. Și le amesteci cum vrei tu, nu contează. Așa. Și că cauți asul de romb. Vedeți? Asul de romb și cu 5 de treflă. Asta a fost pentru acest tutorial. Voi reveni cu alte trucuri. Subscribe, like și cam asta.